Începem aventura, suntem în Otopeni. Am parcat mașina la Park for Fly. Ne-a adus aici imediat. Am făcut check-in-ul rapid. Totul e în regulă. Moise e bine. Sofie doarme. Avionul e pregătit. Totul e pregătit. Vă ținem la curent cu toate situațiile neprevăzute pe care le întâlnim în calea noastră. Ne-a oprit poliția. Cam ce zici tu că părțim acum? Amendă vă 100 de euro. Ha? Amendă vă 100 de euro. Că noi sperăm să nu fie nicio situație extraordinară. Totul e bine? Hai cu noi în aventura noastră în Milano. Ciao! Ți-e frică? Ea n-are nicio treabă. Totul va fi filmat. Totul va fi filmat. Bine Salut, ați venit. salut. Ceau, dragilor, Sofie! Păi suntem căsnați cu căruța! Ce facem? Unde suntem? Suntem, mă? E în Craiova. Craiova. Anul trecut ai rămas Am venit acolo. un pic la... Unde mă merge? Asta merge. Am venit un pic la familia Măi, nu da. Magda. Suntem pe, cum îi zice, pe balcon. Ne schimbăm și plecăm la Bellagio. Uite ce fain aici. Ce făinuți. Câte vegetație și cât de frumos. Da, rămâneți cu noi. Dacă vă place de noi, rămâneți cu noi și mergem mai departe. Ciao! Băi, dragi oameni, am ajuns la Bellagio. Niște păreri la cald despre înghețată. Super bună. Ce poți să spui, Adriane, din apărarea ta? Unic în Italia, înghețată. Doamna Tatiana, dumneavoastră? Ia, stați că avem aici. Tu ce mănânci, măi? Ce arome ai acolo? Diego, tu mănânc. Așa spune tu. Stil de înghețată, de mâncată înghețată de asta, nu știu dacă au mai văzut italienii până acum. Și avem aici o adevărată doamnă. Doamnă, dumneavoastră ce aromă mâncați? Piersică. Mi-a plăcut culoarea, sincer. E foarte bună. Și stracciatella, cred. Foarte bună. Vai, De venit și de mâncat. Da. Mai mâncăm înghețat în Italia. vă mai lăsăm niște imagini de aici de la Bellagio. Ia, filmează-mă și pe mine un pic. Eu am ca de obicei mango și fistic. Mango e partea fresh, fisticul e partea
cum se zice mai Naomi, mai grea, așa, mai așa, mai intens, mai așa și rezolvă situația mango ăsta care e fresh, foarte fresh, știi? Ia! S-a terminat șmecheria. După călătoria asta, o meritat drumul de, cred că mergem de o oră, mergem de vreo oră cu barca. Mergem, cred că de mai bine de o oră plecat, undeva de unde, Como e mai departe, nu? De unde am plecat? Lego, așa? Și am venit la Bellagio, ci că cea mai șmecheră, ce e aici, cel mai fain orășel, nu? De pe coasta asta. Vă dați seama că vă țin la curent cu tot ce se întâmplă aici? Pentru soc? Cât e una de asta? 70 de lei. 170 de lei sau de euro? De lei. Ah, păi nu e mult, bă. Îi luăm de 3 euro. Soficu, câteva impresii, cum ți s-a părut aici? Bine. Ce ți-a plăcut cel mai mult? Mi-au plăcut magazinele. Ai, de capul nostru. Naomi, opa. Câteva impresii legate de Bellagio. Foarte frumos, înghețată foarte bună. Mai venim, Moise? Vrei și tu înghețată? Mergem acum și mâncăm, da? Da, mă, oameni buni. Un loc superb. Absolut deosebit. Am mâncat înghețată. Dar numai să ne spui că asta e belea. Ai belea! Ai auzit ce o să zic belea? De cum să nu-i spunem de glumă că e belea? Hai, filmează-mă tu. E bine? Băi, după atâta muncă, cred și eu că hai să-mi dau ochelarii ăștia de țăran de aici, de la gât. Uite ce râde asta în spate. După atâta muncă, merităm și noi câteva zile de relax, dar un relax într-o zonă foarte faină. Mulțumim pe această cale, Adrian, îți mulțumim frumos. Tatiana, îți mulțumim că ne-ai făcut această zi atât de frumoasă. Mulțumim frumos. Și cui să mai mulțumim? Mulțumim lui Sofie că ne filmează. Exact. Ea mai vrea la shopping. Da. Data viitoare, cazare la Bellagio. Data viitoare cazare. Sofia, aici e bine? Pe zona asta? Dă un pic cadru acolo, tata. Dă un pic cadru acolo. Îi mai iei acum, îi mai iei și un fular din ăla. Fularul ei pe Milano. Bogdan, nu e la Băi, ține un pic camera aici ca să ne vedem bine. Ți-a plăcut gentuța pe care ți-am luat-o? Diego, dar bucur. scoți ce o să sade pe acolo. Da, mă, scoatem aici la montaj, tăiem tot, stați liniștiți. Stați liniștiți, că tot tăiem tot, facem cum trebuie. Da, nu, să nu cumva să... Da. Ciao. Ne vedem de seară poate la o înghețată, la un suc ceva și poate terminăm ziua asta. Ciao. Ia să vedeți ce cazare absolut dubioasă, dar cred că și ziua trebuie să filmez un pic. Deci, de ăsta mic, așa, lift, așa mic n-am mai văzut.
Probabil așa la italieni. Ce aici ai hâți? Aici e așa? Aici e la noi. Așa. Ia să vedem. Așa. Și așa. Hop, așa. O mică chiuvetă, o mică băiță. Cu ăsta avem un pat acolo sus, avem un pat jos. Avem o baie. Destul de ok. Așa. Un dușuleț așa. Și avem un televizor. Pa. Adică cam de banii pe care i-am dat. Cam acolo suntem. V-am pupat. Seară faină. Vlog nou, următoarea dată. Cu noi provocări, noi orizonturi atinse. Noi. Ciao.